Găsim la un episod din nu mai pot să spun nimic, că m-a sunat mama și m-a distrus tot episodul. Da, repede! Da, repede pe scorge! Nu mă enervez. A, dar eu nu știu altele. Mamă, să-mi bă piciorul în tine. Scorpionul mătii și-a lui Tacușa. Și-a lui Tacușa, lui Mătașa și-a lui tot care e Măta. Mamă, da, și mă bate. Mamă, mi-au fata aia de la Academia Break. De fapt. Nu spune că e scumpă. Hai, frate. Și n-am bani de Scorpions. Deci sunt doi Scorpioni. Johnny Cage. Nu știu caracterele. Și astea nu sunt deblocate. Astea sunt cele mai bune. Mă, frate, dar nu e corect. Nu. Păi cine e zoiul ăsta, mă bun? Ce este? Păi de mă văd și băi și sunt de nivel mic. Mamă, dar el e doi. Mă, fucking god, ce are? What the fuck? N-am cum să-i bat pe ăștia. Și uitați, eu sunt de level 11 și eu care le joc sunt de level 7 și tot. Deci ei sunt cu un level mai mare. Futsaș. Vine repede cu Scorpion. Mamă, ce moc! Mamă, rămân cu ăsta. Schimbă repede. Cu țărănoiul ăsta, te joc. Sau mă ascunde. Repede, scoate pe Scorpion, nu m-a băgat. Impressive.
Dar mai bine îi bagi pe la ultimul, că de rog, nu. Mamă, ce fut pe măta. Mamă, să vezi ce te fut acum. Mamă, să te vezi ce te fut. Mamă, ce fut. Mă, frătule, nu corect. Deci eu n-am cum să-l bat pe Scorpions. Eu n-am nici jucător bun. Johnny Cage. Pot să-l iau pe Johnny Cage. Ah, dar stai că Johnny Cage e de level 1. Pe Johnny Cage. Pun o pauză de foame. Mamă, cât o stră. My fucking god. Pauză la video până mi se încarcă de foame. Cam asta a fost tot pentru episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, share, subscribe. Îmi pare rău că atunci m-a întrerupt mama, dar asta e. Bun, eu am fost Vali și vă salut, bye bye.